doare tare, habar nu ai cât doare să ții o inimă în palme și s-o vezi cum moare. Te gândești oare prin câte clipe amare a trecut sufletul meu până a ajuns la epuizare. Avem inimile pline de venin, dar aș vrea să cred că mai știm ce iubim. Indiferența deja pare tradiție, că pur și simplu oamenii sunt răi prin definiție. Egoiști cu ambiție și bunul simț pe cale de dispariție. Atunci când cade cortina, se stinge lumina și dăm pe alții vina. Că am ajuns asasin de vise, avem mâștile pe față până și în culise. Da, dar lumea s-a schimbat, parcă suntem cu toții la un bal mascat. Nimeni nu mai știe cine e cu adevărat și nimeni nu mai știe cine e celor. Could you find a way to let me down slowly, a little slow? Sper să ne vedem cândva într-o viață oarecare, să vezi ce tare ador o iubirea în brațele tale. O îmbrățișare de diavol și un sărut cu chip de înger m-au ridicat până la cer și m-au ucis la primul zâmbet. They see me as a problem. Some me no keep the problem. I give them a cure with a fresh new album. Azi am legat inima ta de inima mea și promit să am grijă de ea. Te voi iubi și cu tine voi sta. Nu te mai caut. Poate te întreb de ce. Pentru că am observat că nu-ți pasă. Te-am mințit de la început, iartă-mă, știu că am durut. Îmi era prea drag de tine, dar egoist, m-am gândit numai la mine. Bă, și știți ce mai e dureros? Al naibii de dureros? Bă, momentul ăla când tu ești terminat pe dinăuntru. Bă, dar terminat rău, nu așa. Și cu toate astea, tu ajuți oamenii aia care au doar o singură zgârietură. Faci orice să-i ajungi, să-i vezi pe ei bine. Dar tu ești făcut pământ, ești praf. Cu toate astea încerci să ajuți. Încerci să ajuți ca alții să nu fie, să nu ajungă în postura ta. Pentru că tu ești acolo. Și acolo e rău. Am jurat de azi încolo, de astă seară, de-i mai iubi indiferent de crapă cerul. Anul acesta de Crăciun nu îmi doresc cadouri. Anul acesta îmi doresc doar să fii lângă mine. Te iubesc. Asta e povestea unei fete care simte, dar nu spune. N-are încredere în lume, are în minte un singur nume, dar nu-i spune nimănui că îi e frică. Lumea ce-o să zică, lumea era și strică, fiindcă el nu știe nici măcar că ea există. Îl iubește în liniște și se face liniște. Vreau doar o secundă din atenția lui, dar el nu-i dă nimic, rămâne iară nimănui. Ca să porți coroana de om, trebuie să ai 3 etaje: minte, obraz și suflet.